Ce semnifică LED-urile de la microfonul DJI Mic 2? Deci când îl pornim, dacă pâlpâie becul verde, înseamnă că el caută receiverul. Deci dacă scoatem receiverul și îl pornim, vedeți, s-a oprit becul verde, înseamnă că este conectat la receiver. Bun. Acum, dacă apăsăm o dată pe butonul de pornire, se va face un verde mult mai deschis. Asta înseamnă că s-a activat noise cancelling-ul, adică reducerea zgomotului din jur. Apăsăm încă o dată, apare înapoi verde, înseamnă că s-a dezactivat noise cancelling-ul, adică se aude normal microfonul. Dacă apăsăm o dată pe butonul REC, începe înregistrarea internă și se aprinde LED-ul roșu. Deci acum a început înregistrarea internă. Acum, dacă ținem apăsat pe butonul REC, deci nu apăsăm pe el, ținem apăsat, se va face LED-ul albastru. Înseamnă că el a activat modul Bluetooth. Și acum, dacă ținem apăsat pe butonul de link, acest buton de sus de aici, el va intra în modul pairing și LED-ul albastru va pâlpâi. Vedeți? El acum caută dispozitiv Bluetooth. Deci cam asta fac LED-urile.